Bună dimineața, oameni buni, și bine ați revenit la Aventura TV. Să știți că astăzi n-arăt foarte bine și vreau să vă mai spun încă un lucru, și anume faptul că motivul pentru care am venit aici nu are aproape niciun fel de legătură cu muntele. Are legătură cu învățământul, prin faptul că mă aflu într-o mică localitate din nord-vestul țării Galilor, numită Prestatin, unde împreună cu câțiva colegi de la școala Lucieni și cu alte colege de la grădinița numărul 1 din Târgoviște, am venit pentru un schimb de experiență în domeniul învățământului, despre care este foarte mult de discutat, însă nu este, cred eu, nici locul și nici momentul să facem acest lucru. După o săptămână de zile de schimb de experiență realizată cu școala din Prestatin, are un nume galesc care, din păcate, în acest moment îmi scapă, o idee de ansamblu asupra ceea ce am văzut aici este că copiii români sunt pregătiți de mici pentru studiu, iar copiii galezi sunt pregătiți de mici pentru viață. Asta este cel puțin părerea mea, sper să nu fie greșită, dar v-am zis, sunt foarte multe lucruri care diferă între sistemul nostru de învățământ și sistemul lor de învățământ. Da, deci ne aflăm în Prestatin. Din Prestatin probabil o să vă întrebați cum am ajuns în halul ăsta. Vreau să vă zic că 4 zile la rând ne-a terminat efectiv un vânt umed și rece, care vine din coace dinspre Marea Irlandei și a bătut, pot să spun, într-un mod turbat asupra acestei mici localități și asupra întregii coaste vestice a țării Galilor. Și bineînțeles că ne-am ales cu răcel, cu dureri de cap, cu stări destul de disconfortabile, dar ce să facem, mergem înainte. Vreau să vă spun că din această localitate o să iau un tren cu care mă deplasez până în Bangor. Este un orășel situat în sud-vestul, de fapt în partea central, dar mai sudică a țării Galilor, iar de acolo o să iau un autobuz până în Lamberiz. Ce o să facem din Lamberiz? O să urcăm pe cea mai înaltă cotă din țara Galilor. Vârful se numește Snowdon, are 1085 de metri și spre această cotă se îndreaptă mai multe trasee din mai multe direcții, și dinspre nord, și dinspre est, și dinspre vest, însă noi o să încercăm dinspre sud, varianta clasică, pe care urcă și un tren. Nu o să urcăm cu trenul, vă dați seama, o să urcăm efectiv pe poteca turistică, pe drumul turistic. Din ceea ce am văzut pe net, este o potecă amenajată, chiar și pietruită pe multe dintre locuri, dar scopul meu este de a vă arăta imagini din zona înaltă a țării Galilor, pe care am mai vizitat-o cu ani în urmă și pe care vă rog foarte mult să o urmăriți cu atenție, fiindcă nu veți regreta, veți vedea imagini de vis și mai mult decât atât vă recomand să veniți în țara Galilor, pentru că este un ținut superb. O să discutăm un pic și despre geografia Regatului Unit al Marii Britanii, dar puțin mai încolo, și până una alta așteptăm să vină acel minunat tren să ne ducă în localitatea respectivă. Din Prestatin, dacă veniți aici, deși nu este cazul, dacă veniți cu avionul, noi am venit pe via Manchester, se poate veni și pe via Liverpool. Cred că cel mai indicat ar fi să luați trenul direct până în Bangor, iar de acolo cu autobuzul să mergeți și să vizitați zonele respective. Este și un circuit cu mașina pe un drum de munte în jurul muntelui Snowdon, deci dacă închiriați mașină puteți să faceți și acest lucru, sau dacă aveți gânduri din acestea năstrușnice ca mine, puteți să vă echipați cu echipament de munte și să faceți trasee dinspre direcțiile pe care vi le-am menționat, dar grijă mare, fiindcă noi ne aflăm la final de iarnă, început de primăvară, și atunci cu siguranță este și zăpadă sus, motiv pentru care echipamentul trebuie să fie specific turilor de iarnă. Am răgușit, recunosc chestia asta, din cauza acelui vânt. Ieri am înghițit și o cantitate, cred că destul de substanțială, de nisip, fiindcă a fost și o mică furtună de nisip dinspre mare, care a fost abătut spre zona aceasta de coastă. Având o activitate cu copiii pe țărm, a trebuit să suportăm aceste iureșuri de nisip și vânt puternic, parte dintre ele strecurându-se, bineînțeles, prin căile respiratorie și în plămânii noștri, cei de toate zilele.
ne vedem pe traseu și cu imagini, bineînțeles, cu care v-am obișnuit de fiecare dată, sper eu, spectaculoase. După drumuri sinuoase din Bengar și până în Lamberiz, trecând și prin alte sate, deci autobuzul nu vine direct în Lamberiz, mai trece și prin alte sate ca să mai colecteze clienți. Am ajuns într-un final în Lamberiz, unul dintre cele mai cochete și mai frumoase sate pe care le-am văzut în viața mea. Recunosc că nu sunt pentru prima dată aici. Cred că sunt a treia oară, dacă mă gândesc bine. Am venit cu un prieten din Londra, Michael Buckland îl cheamă. Am venit cu mașina, ne-am plimbat prin zonă și știu foarte bine zona aceasta Snowdonia, pentru că vârful Snowdon, vă spuneam, de 1085 de metri, este cea mai înaltă cotă a țării Galilor, dar totodată și parte componentă a Parcului Național Snowdonia. Este o arie protejată absolut minunată, chiar și dacă nu reușiți să urcați pe vârf, dar numai să vizitați zona asta, care odinioară, nu sunt sigur acum, dar odinioară a fost și zonă minieră, destul de multe neferoase în zonă, mine de neferoase, plumb, ceva cupru, dacă mi-aduc bine aminte, nu știu dacă și zinc, dar multe dintre ele au fost închise și destinate oarecum
vizitării turistice. Urcăm pe o potecă chipurile. După cum observați, nu e o potecă, este un drum din ăsta de munte pe care urcă și mașini. Până unde nu știm sigur. Dar din Lamberiz și până pe vârf sunt date aproximativ 9 mile. Asta înseamnă undeva aproape de 15 km. Iar drumul dus întors este calculat undeva la aproximativ 6 ore. Sper să mă încadrez. Dacă acum este în jur de 9, o să mă întorc undeva pe la un 3 înapoi, ca să ajung în Prestatin undeva până în ora 7 seara.
Să știți că am plecat de ceva vreme din Lamberiz. Lucrurile se păstrează în parametrii așteptați, în sensul că poteca este cea pe care teoretic o știam, și anume faptul că este amenajată după cum vedeți, adică este pietruită. Nu știu dacă acest lucru se întâmplă până pe vârf. Încă n-am trecut la echipamentul de iarnă. Momentan nu este cazul. Poteca este uscată, bine conturată. Vă spuneam ceva mai devreme că există o cale ferată care duce până pe vârf, dar am impresia că nu este funcțională momentan, fiindcă am văzut pe cineva lucrând acolo jos, chiar în porțiunea inferioară, lucrând la cale ferată. Asta înseamnă că este puțin probabil să fie deschisă publicului larg astăzi. Dar noi suntem veniți să mergem perpedes. Am pierdut poteca un pic mai jos. Există un drumeac din ăsta, să-i spunem așa, de acces către fermele din zonă, care este asfaltat. M-am băgat pe sub un pod care ne-a trecut pe sub calea ferată, pierzând această potecă pe care mă aflu acum, dar am recuperat-o pe parcurs. Ia că vine și un biker în spatele meu. Da. Nu știu dacă vrea să urce pe vârf. Hello. Morning. You want to go up there on the summit? Yeah. Good. What can I say? Good luck. Thank you. Oh. Da. Băiatul are gânduri serioase să urce cu bicicleta pe vârf. Cred că drumul, cel pe care mergem și care continuă, de câte văd, în partea superioară cu paralel oarecum cu calea ferată, din el se desparte poteca finală spre vârf, care, din câte am văzut, este mai tehnică și are și ceva porțiuni expuse la avalanșă, dar din câte văd, statul de zăpadă nu pare a fi foarte consistent.
Well done, man. După aproximativ 2 ore, să zic și un pic, este aproape de 12, da, să zicem 2 ore jumătate cu filmare cu tot, ne antrenăm pe ultima bucată spre vârful Snowdon. Avem foarte puțin, ceea ce m-a surprins, deși este final de martie, început de aprilie, este faptul că nu este zăpadă așa cum suntem obișnuiți să vedem în munții noștri. Din cauza climatului acesta oceanic, care este foarte moderat, dar și plin de precipitații, se pare că acestea sunt mai mult în stare lichidă și foarte rar în stare solidă, astfel încât să se depună un strat consistent de zăpadă. În schimb, priveliștile sunt absolut minunate, cât vezi cu ochii numai munți, nu de înaltă altitudine, vă spuneam, undeva cu puțin peste 1000 de metri, însă extraordinar de frumoși, extraordinar de bine, cum să spun, conturați ca și trasee turistice, fără marcaje, dar potecile sunt foarte clare, sunt amenajate cu lespezi, astfel încât turistul de rând să nu aibă probleme în a înainta spre piscurile propuse, dacă le putem spune astfel. Da, destul de multă lume. Vă spuneam, n-am folosit echipamentul de iarnă, dar nici nu-mi pare rău că l-am cărat cu mine.
Hold on. Walk around this side. Side, Take this side. lower half. Come, sorry. Hello. 1085 de metri, oameni buni. Frumos. După cum observați în spatele meu, un adevărat pelerinaj, oameni care urcă pe niște trepte special amenajate pentru a ajunge pe cota cea mai înaltă a țării Galilor, vârful Snowdon, 1085 de metri. Deci vin dinspre vest și coboară încoace spre partea asta estică a muntelui. Un munte absolut splendid, foarte alpin și foarte spectaculos. În spatele meu se vede frumos Marea Irlandei, care separă Irlanda de ținutul acesta britanic numit Țara Galilor. Deci, practic, avem vedere frumoasă spre toate părțile înalte, dar și joase ale țării Galilor. Da, o să mai zăbovim puțin aici, vă lăsăm în companie imaginilor, după care revenim cu detalii pe traseu. Am și eu o mică surpriză, în sensul că nu vreau să mă întorc pe unde am urcat, ci vreau să fac o mică buclă, în sensul de a coborî pe la lacurile din apropierea Lamberis Pass, adică trecătoarea Lamberis, iar de acolo cred că foarte probabil va trebui să o iau pe asfalt, pe drumul național la vale și să ajung până în stațiunea de unde am plecat de dimineață. Dar până acolo mai avem de văzut lucruri interesante și frumoase.
Am revenit din pelerinajul nostru, stimabili companioni. Tot nu m-a lăsat gâtul. Poate data viitoare. Da, eu zic că am făcut treabă bună astăzi. Eu zic că am făcut o tură pe cinste. Am revenit în Prestatin, acest minunat orășel situat în nord-vestul țării Galilor, care ne-a fost gazdă o săptămână cât am stat aici. Am peripețit cu activitățile noastre didactice, schimbul nostru de experiență pe care l-am avut cu școala galeză din Prestatin și care vreau să vă spun că m-a uimit, vă mai spun încă o dată, m-a uimit prin felul că cred că lucrul care a fost într-adevăr cel mai uimitor a fost legat de faptul că familii de englezi își dau copiii de mici să învețe și galeză, tocmai pentru avantajul de a porni în viață vorbind două limbi. Chiar dacă nu este o limbă de circulație internațională, făceam o glumă chiar cu directorul școlii, îi ajută măcar la bârfă. Este o glumă, ce-i drept, nu numai asta, fiindcă dacă toată lumea știe engleză peste tot, e cam greu să bârfești în limba engleză, așa că galeza se pretează mai bine la astfel de activități. Cu ghilimele de rigoare, repet. Da, Regatul Unit al Marii Britanii, n-am avut timp să spunem prea mare lucru din punct de vedere geografic despre el. Arhipelag situat în partea vestică, nord-vestică a Europei, cu 210.000 km², deci cu puțin mai mică decât România, sau mai mic decât România, înconjurat de mări și de ocean, de o parte și de alta. Chiar aici, aproape de noi, se află Marea Irlandei, care desparte Irlanda de Regatul Unit al Marii Britanii, cu o populație de 65 de milioane de suflete și cu capitala la Londra. Însă, per provincii, fiindcă vorbim și de provincii, în nord se află Scoția, care are capitala la Glasgow. Țara Galilor, unde ne aflăm și noi, se află cu capitala la Cardiff, iar Anglia, așa după cum știți, cu capitala la Londra. Cotele cele mai înalte, 1330 de metri în vârful Ben Nevis, cel mai înalt de pe teritoriul Regatului Unit și cel mai înalt din Scoția. Snowdon, pe care l-am urcat și noi astăzi, și în zona Peak District, să știți că nu mai știu altitudinea, am fost cu mulți ani în urmă și acolo. În zona Peak District se află cota cea mai înaltă a Angliei. Dacă o să-mi aduc aminte, la o nouă ediție, când ne vom mai întâlni, o să vă comunic. Da, o tură frumoasă, un munte spectaculos. Inițial eram pornit din Lamberis să urc pe cota cea mai înaltă și să revin pe același traseu, dar când am văzut că mă ajută vremea și mai ales peisajul, am zis să fac și un circuit. Am coborât pe la lacurile din zona, cred că Lamberis Pass, dar nu este Lamberis Pass, am coborât în Penny Pass, iar de acolo am luat autobuzul și am revenit în Lamberis. Ca și parte de acces, ca și zonă de acces, părerea mea este că cel mai eficient este să luați un zbor direct la Glasgow, nu la Glasgow, scuzați-mă, la Liverpool, iar de la Liverpool să luați trenul până în Bangor, de unde, cu ajutorul unui autobuz, veți ajunge până în localitatea Lamberis. Dacă au mai fost lucruri care mi-au scăpat în această tură, vă rog să mi le comunicați în scris pe pagina noastră sau pe linkul nostru de YouTube și să îmi spuneți tot ce altceva doriți să știți despre acest minunat munte. Până la o nouă ediție Aventura TV, să auzim numai de bine!